Bună dimineața, dragii mei! Am decis să fac o înviorare de dimineață. Afară este răcoare, în sfârșit. Toată ziua este foarte cald, dar v-am promis că o să filmez câteva exerciții pentru îmbunătățirea memoriei, pentru mărirea concentrației, pentru mărirea performanțelor intelectuale și fizice și psihoemoționale, pentru cei mai în vârstă, ca o profilaxie a bolii Alzheimer. Și am venit aici chiar în pădure, că este foarte, foarte frumos și îmi place acest timp răcoros. Cred că afară undeva sunt 9 grade, nu știu, noaptea a fost 6 grade, dar m-am viorat un pic, îmi place timpul acesta și o să mă dezbrac, fiindcă o să ne încălzim. Și o să începem cu aceste exerciții foarte, foarte utile acum, la început de anul de învățământ. Și sunt niște exerciții care le puteți aplica în practică, le puteți folosi cu copiii, le puteți folosi de sine stătător, cu copiii în joacă. Pentru cei mai în vârstă puteți și în casă să le faceți. Și vom începe cu cel mai simplu exercițiu de concentrație. Cu mâna dreaptă vom ține urechea stângă, cu mâna stângă vom ține urechea dreaptă și vom face 30 de așezări. Concomitent, uitați-vă că eu nu știu dacă se vede, dar vom face. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo! În exercițiu va fi concentrarea la degetul mare, desenând în spațiu cifra 8. Mă mănânc țânțarii. Vom desena spre stânga cifra 8, orizontal, fiecare are amplituda sa. Și o să vă zic că aceste exerciții le puteți găsi în artele marțiane, în yoga. Eu le-am practicat și le-am cunoscut studiind cursul lui Mirza Karim Narbekov și tovarășul Kudryashov. 4. Ne concentrăm la degetul mare a mâinii drepte. Spre stânga, iarăși desenăm 4-8 orizontal. Și păsărelele cântă, soarele răsare. Acum este undeva ora 7, da? Sau ora 8, nu mai știu. 3 și 4. Ne vom concentra la ambele degete. La fel desenăm în spațiu cifra 8. Calm, liniștit. 2, 3, 4. Mișcăm ochii după degete. Așa, respirăm liniștit, suntem conștienți de ceea ce facem. Nu analizăm, nu criticăm, nu ne cerem dreptul să cunoaștem cum lucrează, știm că funcționează și lucrează. Următorul. Următorul exercițiu va fi să atingem cu mâna dreaptă nasul și cu mâna stângă urechea dreaptă. Și invers. Cu mâna stângă ținem nasul și cu mâna dreaptă atingem mâna stângă. Prin batere din palme. Batem din palme și concomitent. Concomitent. Bătând din palme nasul, urechea. Nasul, urechea. Nasul, urechea. Și vom face 30.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pentru cei avansați, mai repede. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Pentru cei mai, să zicem, doritori de a se simți bine în interior, de a-și realiza visele de astăzi, vă dau un exercițiu de meditație, așa să spunem, care puteți să-l faceți vertical sau orizontal. Încrucișați picioarele, ca să avem și mâinile. Aduce mâinile la zona pieptului, la zona chakrei inimii, la zona anahatei, la zona timusului. Închidem ochii și ne concentrăm la starea noastră interioară. Ne concentrăm la ziua de astăzi. Ne concentrăm la sinele nostru, la pacea interioară, la surâsul interior. Ne concentrăm ce vom face astăzi, ce ne-am programat astăzi. Respirând 7, 7, inspirând la 7 și expirând la 7, inspirăm la 7, expirând la 7, calm, liniștit, ne concentrăm la ceea ce avem de făcut, cu dragoste, cu iubire, să se realizeze tot ce ne-am programat astăzi. Să conștientizăm ziua de astăzi, din acum. E de dorit să stăm așa 5 minute pentru a atinge surâsul interior, pentru a atinge starea de bine și de pozitivitate. Ieșim din meditație, inspirând 7, expirând. Da. Inspirând 7 și expirând la da. Totul se va petrece așa cum ne dorim. Totul se va realiza. Totul se va fi în armonie, în echilibru, totul se realizează, totul e bine, noi suntem calm, liniștiți, noi suntem calm, liniștiți, echilibrați și cu surâsul interior pășim spre o nouă zi. Să aveți o zi frumoasă, plină de bucurii, în dragoste și iubire. Eu vă iubesc, vă îmbrățișez și vă zic toate cele bune. Să ne întâlnim și pe curând. La revedere și o zi frumoasă! Da! Yeah.